Bună dimineața, Alexandru! Vreau să îți mulțumesc din toată inima că mi-ai acceptat invitația. Știu că ești o persoană foarte, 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 foarte ocupată și vreau să spun că mă simt onorat să vorbesc cu tine. Pentru cei ce ne ascultă, vreau să mărturisesc cu maximă fericire că în, sunt practicant al cursurilor tale. Mai exact, cred că sunt implicat în 7 din ele. 3 din ele am reușit să le termin, să zicem așa. Primul meu curs a fost TEPRO, din care încă am de învățat și simt că mai am foarte multe de învățat. Simt că oamenii iau cursurile tale gen ca pe ceva, nu știu, ca pe un, să zicem, ca pe o mâncare, îl mănâncă și gata. Când de fapt, long story short, te estimez foarte mult, mă uit la tine cu stimă și sunt onorat să te am aici. Îți mulțumesc din suflet încă o dată că ai acceptat să vorbim. Emisiunea noastră se numește Oameni Deosebiți și eu consider că tu ești unul dintre cei mai deosebiți oameni ai României momentan. Mulțumesc, Andrei, ești foarte, foarte drăguț. La rândul meu sunt foarte bucuros și onorat de prezența fiecăruia dintre voi în cursurile mele, pentru că aceste cursuri cumva se realizează într-un fel de co-creare alături de cursanți. Este ca un meci de fotbal sau o piesă de teatru dacă nu ai spectatori și interacțiune și nu se întâmplă un anumit schimb, nu are niciun fel de rezultat și niciun fel de farmec. Deci e pur și simplu o echipă în care rolul meu este unul și rolul vostru este celălalt, dar creăm împreună această realitate și mă bucur foarte mult să am șansa să fac lucrul ăsta. Ce întrebări sau curiozități ai tu, ce ai vrea să afli și care ți se pare interesant și pentru publicul tău? Păi, una din primele întrebări, sinceră, este pe care vreau să ți-o pun de mai multă vreme și mă bucur că am așteptat până acum. Eu sunt un fan foarte mare al lui Nikola Tesla și vroiam ca să îmi spui părerea ta și să comentezi următorul citat. Dacă vrei să cunoști secretele Universului, gândește în termenii energiei, frecvenței și vibrației. Poți să ne spui părerea ta despre acest paragraf pe care dânsul a zis? Andrei, am citit o biografie a lui Tesla. Mi s-a părut foarte interesantă povestea lui. Clar, a fost un om cu niște înzestrări, cu niște capacități deosebite. Cred că unele dintre descoperirile lui nu au fost înțelese sau puse în practică corespunzător nici astăzi sau au rămas într-o măsură secrete. Cred că a fost pur și simplu un geniu și un spirit foarte înalt la care funcționa destul de mult intuiția și el a înțeles, asemenea lui Einstein, asemenea altor mari oameni de știință, faptul că materia este doar o formă a energiei și energia este o formă a vibrației. Deci au înțeles că sunt straturi, sunt forme diferite de manifestare a unei realități subtile. Din punctul meu de vedere, este foarte corect acest citat. Nu pot să spun că sunt un cunoscător al părții științifice a lucrării lui Tesla, pentru că nu sunt fizician, nu sunt om de știință, nu am un profil realist care să-mi permită să intru în subtilitățile tehnice ale muncii lui, dar din ce am citit din biografia lui, părea un om senzațional. El făcea toate invențiile lui în minte și în momentul în care se apuca să le pună în practică, pur și simplu le făcea dintr-o bucată, cum facem noi să spunem la filmare, dintr-un singur cadru, ceea ce este foarte, foarte dificil.
N-avea nevoie de planuri, de schițe, de chestii complicate. Totul se întâmpla în mintea lui. În momentul în care avea foarte clar în minte ce are de făcut, se apuca pur și simplu și făcea. Foarte impresionant. Fascinant, un fel de freestyle științific, să-l denumim așa. Da, da, da. Da, foarte frumoasă descrierea. Da, ce vroiam să spun? Într-adevăr, așa este și părerea mea. Nikola Tesla a fost o minte genială și a fost cu mult înaintea timpului lui. Din păcate a fost asuprit, să zicem așa, nu știu dacă e cuvântul care îl caut. A fost, adică, practic, majoritatea oamenilor care au o minte cu mult înaintea vremii lor și încearcă să facă ceva bun, de obicei sunt marginalizați. Și acest lucru mă duce la întrebarea următoare. Pentru că eu văd în tine un maestru. Ai spus în emisiunea Design Perfect, unde ai fost ca invitat, știu că ești obișnuit să fii moderator tot timpul, ai spus că nu îți place să fii denumit un maestru, deși eu știu că ești un maestru. De ce, Alex, Dumnezeu, oricare ar fi el, această sursă minunată de lumină, de energie, de iubire, permite totuși ca în creația lui să se strecoare rău? Și rău în diferite forme foarte rele, adică nu vreau să descriu, că știi la ce mă refer. De ce vrea Dumnezeu ca noi să... Pentru că noi gândim în termeni morali, gândim în termeni de bine și de rău lumea, gândim în termeni de alb și negru, 1 și 0. Doar că asta este înțelegerea, este felul în care noi proiectăm realitatea noastră psihologică peste o realitate subtilă care este diferită. Este ca și cum noi, oamenii, vorbim cu pisica, cu câinele de companie și îi punem în cârcă, să spun așa, anumite intenții omenești, așa cum le-am gândit noi sau credem că ar gândi sau ar simți ceva, dar în realitate nu știm ce gândește și ce simte animalul. Sunt doar proiecții ale noastre în lumina sentimentelor și felului nostru omenesc de a fi. Același lucru am făcut și cu Dumnezeu, sursa, această realitate subtilă. Proiectăm asupra ei anumite precepte morale care de fapt sunt creația noastră, a oamenilor. Atât cât pot eu să înțeleg, Dumnezeu este o realitate care transcende binele și rău și în orice caz nu intervine în liberul arbitru al ființelor. Motiv pentru care ființele pot alege diverse lucruri în viață, în existență, care să-i ducă în realități vibraționale diferite, iar Creatorul permite lucrul acesta pentru că este liberul lor arbitru care pare să se respecte în mod absolut în lumile subtile și să fie o valoare foarte importantă și pentru noi oamenii dacă înțelegem cu adevărat acest lucru. Deci, în realitate, Dumnezeu nu permite să se întâmple rău, pur și simplu El este dincolo de bine și de rău. În realitate, și noi oamenii, la un anumit nivel al ființei noastre, acela de scânteie divină, suntem dincolo de bine și de rău, dar mintea noastră, psihologia noastră, gândește în termenii aceștia morali și gândește în termeni foarte omenești de aici și acum. Noi judecăm o situație că este bună sau rea prin prisma intereselor noastre și a momentului prezent. Dar de foarte multe ori se poate întâmpla ca o situație care este rea pentru mine să fie bună pentru altă persoană și viceversa, sau să fie consecința unor lucruri anterioare pe care eu le-am făcut și să fie o situație rea care mi se întâmplă, să fie un reglaj al Universului
care doar se întâmplă prin niște oameni. Vezi, este greu să spui, de exemplu, că un călău în epoca medievală era neapărat un om rău. Pur și simplu era un om care îndeplinea o funcțiune, respectiv să spânzure sau să taie capetele unor oameni care erau condamnați. Poate că, sigur, caracterul lui era mai bun sau mai rău, dar el îndeplinea o funcție, un rol. De foarte multe ori, situații sau oameni din viețile noastre îndeplinesc un rol în virtutea unor alegeri sau situații anterioare. Și sigur că noi judecăm în termeni de bine și de rău, de plăcere, de neplăcere, dar ca să mă întorc la întrebarea ta originară, cred că Dumnezeu este altceva decât proiectăm noi asupra Lui. Wow! Foarte frumos. Aș vrea să pun o întrebare pe baza răspunsului pe care mi l-ai dat. Poți, te rog frumos, să ne spui mai multe despre liberul arbitru, într-un mod în care cât mai mulți oameni ar putea să-l înțeleagă și într-un mod în care oricine ar putea să îl aplice în așa fel încât să beneficieze cât mai mult de această lege pe care o respectă chiar și însuși Creatorul. Primul lucru la care aș invita oamenii să mediteze este respectarea propriului lor liber arbitru. Pentru că noi, oamenii, avem tendința, întâi de toate, să nu ne respectăm nouă liberul arbitru. Să ne dorim ceva, să vrem ceva, să gândim ceva, dar din anumite motive raționale, materiale, sociale, să acceptăm situații, oameni, alegeri care sunt împotriva liberului nostru arbitru. Dar din motive, de ce o să zică lumea, din motive financiare, din motive de orice altă natură, acceptăm situații care sunt împotriva a ceea ce ne dorim cu adevărat și, prin urmare, a liberului nostru arbitru. Și în felul acesta, călcându-ne în picioare propriul liber arbitru, în primul rând facem un rău profund ființei noastre și primul lucru pe care ar fi util să învățăm să-l facem este să ne respectăm într-o mai mare măsură liberul arbitru. Asta nu înseamnă, trăim în această realitate tridimensională. Trăim între încă 7, aproape 8 miliarde de oameni. Sunt anumite legi sociale. Nu putem să facem doar ce ne dorim. Trebuie să avem o maturitate și un discernământ și uneori cu suferință, cu neplăcere, să acceptăm și situații pe care nu ni le dorim. Dar din anumite constrângeri ale societății în care trăim, să le acceptăm. Poate că uneori ai nevoie să iei un job, un serviciu care chiar nu-ți place, dar e o situație din viața ta în care nu ai altă soluție ca să-ți plătești un acoperiș deasupra capului. Trebuie să fii conștient de lucrul ăsta, să-l faci pe o perioadă limitată și cumva într-un acord cu ființa ta că nu este ceea ce îmi doresc, dar pe o perioadă limitată fac altceva. Deci nu putem să luăm în alb și negru nici aici și să spunem fac numai ce îmi doresc. Păi nu îmi doresc niciodată să mă scol dimineața, să mă duc la muncă. Vreau să stau acasă, să am o muncă creativă. Da. Nu putem să o luăm așa. Dar sunt diverse alte aspecte de viață sau sunt multe aspecte de viață în care am putea să ne ascultăm mai mult sufletul. Am putea să ne ascultăm mai mult liberul arbitru și să respingem sau să ieșim din situații care nu sunt în conformitate cu liberul nostru arbitru sau pur și simplu să evităm acele situații, acei oameni care nu sunt aliniați cu liberul nostru arbitru și ne forțează liberul arbitru. Deci primul punct este respectarea într-o mai mare măsură a propriului nostru liber arbitru. După ce facem lucrul ăsta mai mult și înțelegem în felul ăsta ce înseamnă liberul arbitru și a trăi cu respectarea liberului arbitru de către noi pentru ființa noastră,
conștientizăm mai mult ce înseamnă respectarea liberului arbitru al altora, pe principiu ce ție nu-ți place, altuia nu face. Pe măsură ce exersezi mai mult liberul arbitru cu ființa ta, pentru tine, îți dai seama ce lucru prețios e, îți dai seama ce bine te simți când ești în linie cu liberul tău arbitru, pentru că atunci când nu ești, trăiești într-un conflict. Întotdeauna vei face anumite situații care nu-ți plac, dar vei fi într-un conflict interior. Ori în momentul în care ești aliniat cu liberul tău arbitru, viața ta e în flux, curge într-un mod mult mai frumos, te simți mult mai bine cu tine însuți. Și când înțelegi lucrul acesta, ai mai mult respect și dai mai multă valoare și respectării liberului arbitru al altor persoane, pentru că știi ce înseamnă pe pielea ta, ai fost și tu în papucii lor, să spun așa. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, încălcarea liberului arbitru pare a fi una dintre legile spirituale grave, importante, pentru care plătim karmic. Cu alte cuvinte, producem un efect nociv, nebenefic, încălcând liberul arbitru al unei persoane, îi afectăm ființa într-un mod profund și atunci ne vine și nouă undeva factura, nota de plată, care poate să însemne că ni se întoarce în viață aceeași situație, adică alte persoane, alte situații ne forțează și nouă liberul arbitru, sau ne vine pe alte planuri ale vieții. Poate ne vine pe planul de sănătate, poate ne vine pe planul financiar, poate ne vine pe planul relațional, etc. Nu este obligatoriu să ne vină exact în oglindă, deși de multe ori se întâmplă și așa. Adică ce am înțeles eu din ce ai spus mai devreme, să încercăm să nu influențăm pe nimeni cu gândirea noastră și să încercăm să nu intervenim adică să le manipulăm deciziile în vreun fel. Asta ai încercat să-mi spui. A influența e o chestie relativă. Dacă oamenii îți cer un sfat, îți cer o părere, oferă punctul tău de vedere. Nu obligatoriu este bine să ne băgăm peste alți oameni cu forța să le propunem punctele noastre de vedere și să spunem, sfaturile sunt libere, dar nu sunt obligatorii. Noi oamenii avem această tendință de multe ori, mai ales cu persoanele apropiate, cu persoanele dragi, parteneri de viață, părinți, copii, etc., prieteni, să-i judecăm de aici și judecăm prin prisma alegerilor noastre și mai departe și intervenim pentru a le da diverse sfaturi și așa mai departe. Dar, ok, a expune unei persoane un punct de vedere poate fi un lucru benefic pentru că poate să-i lărgești un pic orizonturile. Poate că există și alte perspective asupra situației în care se află pe care persoana nu le are. Și odată lărgit acest orizont, s-ar putea să facă alte alegeri. Se spune, o minte lărgită de o idee nu mai revine niciodată la forma inițială. Deci, având niște elemente noi, să spunem, de cunoaștere, s-ar putea să facă alte alegeri. Însă, ce este greșit este să șantajăm emoțional sau în orice altfel persoana sau să o manipulăm ca să facă ceva ce ne dorim noi, dar ea nu-și dorește. Asta este greșit și este o forțare a liberului arbitru. Am înțeles, îți mulțumesc din suflet pentru completare. Deci, sub nicio formă, să nu manipulăm pe cineva și să-i spunem să facă un lucru pentru că noi credem că e lucrul corect. În cel mai bun caz să-i expunem o părere, să-i dăm un sfat și să lăsăm pe el singur să tragă concluziile. Îi aduce argumente în virtutea a ceea ce tu susții, dincolo de lucruri și expui consecințele. De exemplu, se spune acum în pedagogia modernă că este bine unui copil să nu-i interzici să facă ceva ce tu consideri că este rău, greșit, dăunător și mai departe, ci să-i spui, uite, dacă alegi așa, se va întâmpla asta și asta și consecințele vor fi astea, dacă alegi așa, se va întâmpla asta și asta și consecințele vor fi astea. Deși părinților le este greu să facă lucrul acesta și să nu impună
De regulă spun, nu face, nu trece, o să nu știu ce. Nu lasă copilul să își asume consecințele negative ale unei alegeri, pentru că este o experiență. Chiar că copilul, să spunem că alege greșit în lumina a ceea ce noi ca părinți, să spunem, ne-am dorit, el experimentează situația respectivă și a doua oară, dacă se soldează cu ceva neplăcut, nu o va mai face și va învăța pe propria piele, pe propria experiență. Sigur, dacă nu este ceva foarte grav, de viață și de moarte și mai departe. Dar în situații normale de viață, uneori este util să expui omului ambele variante, să-l lași să aleagă și va experimenta singur, va trage singur concluziile ulterior dacă a ales corect sau greșit. Și își va recalibra alegerile viitoare. Super. Deci acesta este modul de a lucra într-un mod constructiv și benefic pentru noi și pentru ceilalți cu legea Sfânta Liberului Arbitru. Da. Super, super. Vorbeai de copii și despre cum copiii sunt crescuți și puși să facă anumite lucruri și să ia anumite alegeri de părinți. Totuși, eu țin minte, copil fiind, de ce, Alex, ne maturizăm în ghilimele și uităm că suntem de fapt, cum să-ți explicăm, mi-am pierdut ideea, adică practic noi când ne maturizăm devenim sclavi sau prizonieri, să zicem, ai celor 5 simțuri. Ne uităm, ne pierdem curiozitatea, ne pierdem în această lume a celor 5 simțuri. Și uităm că de fapt poate asta este decât coaja. Ce părere ai despre acest lucru? Foarte mult din ceea ce omul manifestă la maturitate este legat, spun psihologii, de ceea ce i s-a întâmplat acelui copil în primii ani de viață, primii 2, 3, 5 ani de viață, în care, fiind așa ca o tablă nescrisă, se scriu pe ea principalele elemente emoționale, mentale, cu care rămânem pe vieții. Și, într-adevăr, este important felul în care părinții se poartă și își educă copiii. Problema este că nimeni nu te pregătește să devii părinte și nu te învață ce înseamnă să fii părinte și nu este o abordare unitară asupra ceea ce înseamnă să fii părinte, dar mai ales sunt foarte multe lucruri de viață pe care societatea nu ne învață. Nu ne învață să fim părinți și asta este fundamental. Motiv pentru care fiecare face după cum a văzut în propria familie, de cele mai multe ori, sau a mai citit, a mai văzut în filme și așa mai departe. Ori, făcând ce a văzut în propria familie, felul în care el a fost tratat ca și copil, doar perpetuăm anumite tipare, anumite greșeli din generație în generație și una dintre ele este faptul că nu înțelegem că copilul este o ființă mult mai complexă, are intuiție, are acest spirit ludic, are o capacitate de învățare foarte mare, uneori și niște simțuri sau amintiri dincolo de această realitate. Dar adulții, repetând acest model de educație și de formare în lumea celor 5 simțuri, încet, încet începi să îți pierzi acele capacități sau ele cumva se atenuează, se astupă, însă, din punct de vedere psihologic, există o dimensiune în psihologie care abordează psihicul uman și ființa umană din perspectiva faptului că fiecare individ are în el însuși un copil, un adult și un părinte. Și că în diferite situații de viață este activată una dintre aceste entități, să le spunem. Atunci când îți dorești ceva foarte mult, vrei foarte mult o chestie la nivel emoțional, spune că este activat
copilul interior, când te ocupi de lucruri foarte practice de viața de zi cu zi, este activat adultul, și când se activează criticul din tine, persoana care judecă, este activat părintele. Sigur că societatea promovează ideea de a sta cât mai mult în rolul de adult, dar în realitate fiecare dintre aceste instanțe ale noastre are propriile sale nevoi de exprimare, de existență, și ne menținem cumva tinerețea și spiritul tânăr dacă băgăm în seamă cu măsură și copilul interior. Și indiferent la ce vârstă am fi, chiar și la 70, 80, 100 de ani, o persoană care lucrează cu copilul său interior, îi dă spațiu de curiozitate, joacă, experimentare, bucurie și așa mai departe, este o persoană care are o energie mult mai bună, mult mai tânără. Deci este o dimensiune a copilului care rămâne în psihicul nostru pentru tot restul vieții. Uneori, ea se poate manifesta, de exemplu, când ne supărăm pe cineva, suntem îmbufnați, e ca și cum ne-a luat cineva jucăria, că persoana a făcut ceva, care nu ne-a convenit. Sau când ți-a zgâriat, lovit cineva mașina. Deci, diverse situații de viață în care copilul interior iese la suprafață. Dar am putea să facem lucrul ăsta într-un mod deliberat. De exemplu, având un anumit hobby care îți place foarte mult, te face să te simți bine, și asta este un fel de activare și de trăire benefică cu copilul interior. Foarte interesant. Foarte interesant. Nu știu dacă este relevant, dar punctul meu de vedere este următorul, că pe măsură ce creștem, noi de când ne schimbăm jucăriile într-un fel, adică nu ne mai jucăm cu jucării mici, ne jucăm cu jucării mari, Așa fiind oameni mari. Și ne jucăm cu jucării pentru adulți, iară, folosind ghilimele de... Pentru unii, jucăria pentru adulți este, de exemplu, să devină politician și să aibă tot felul de teritorii și instrumente cu care pune în practică ceea ce copilul pune pe calculator într-un joc din ăla de strategie sau, Pentru alții, jucăria este o afacere în care, la fel, ai diverse strategii, teritorii, resurse și așa mai departe. Într-adevăr, ne schimbăm jucărie. Foarte interesant. Foarte interesant. Cu riscul de a trece de la un subiect la altul, țin minte că acum 10 minute îmi povesteai despre karmă. Eu am avut o părere foarte vagă despre karmă până să intru în contact cu învățăturile pe care le transmiți și aș vrea, dacă poți, să ne spui mai pe înțelesul tuturor diferența dintre karmă și dharma și ce sunt acestea. Pentru că, spre exemplu, la dharma încă dacă despre karma am învățat câte ceva de la tine, subiectul dharma este unknown, să zicem așa. Dacă ai putea să ne faci un mic rezumat. Se vorbește foarte puțin despre dharma, cu îndreptățire, pentru că este o realitate foarte puțin experimentată pe pământ. Karma este un concept care provine din lumea asiatică, din zona Indiei în special, și se referă la un anumit bagaj cu care vii, un anumit bagaj karmic, un fel de datorii pe care le ai de plătit, pentru că în alte întrupări, în alte experiențe, în alte situații, ai generat anumite situații care au produs suferință altor oameni, altor ființe, ai anumite lecții de învățat, ai anumite relații de vindecat. Karma se referă foarte mult la suferință versus vindecare, a ta și a altora, și la diverse datorii reciproce sau situații reciproce nerezolvate în alte vieți, și în această viață ne reîntâlnim cu aceleași suflete cu care am lăsat situații nerezolvate
pentru a le rezolva, dar foarte rar le rezolvăm. Este ca o piesă de, o piesă de șah, să spunem, ca o partidă de șah, iartă-mă, în care în fiecare viață mai schimbăm câteva mutări pe tabla de șah și în viața următoare găsim tabla într-o anumită situație și reluăm jocul de unde l-am lăsat în viața anterioară. Ar putea să fie privită și așa. Dar foarte rar ajungem să rezolvăm situațiile respective, ci doar ca un joc al vaselor comunicante, anumite lucruri le rezolvăm, altele le agravăm, pentru că nu am sau nu am acționat corespunzător în anumite lucruri. Dharma, opusă karmei, ar fi situația în care nu mai acționăm în legea suferinței, nu mai acționăm în legea datoriei, ci acționăm în legea iubirii, în care suntem eliberați în viață, să spunem, de suferință, de karmă, am închis karma, nu mai avem karmă cu alte ființe, am putea să ascensionăm, să spunem, de pe acest pământ, am putea să, pur și simplu, să părăsim la un anumit moment existența și în istorie s-a spus despre niște oameni, de exemplu, cred că despre Ilie, de exemplu, că s-a urcat pe o caleașcă la ceruri, în sfârșit, deci cumva că din viață a avut o ascensionare către lumile superioare de lumină. Deci poți avea opțiunea ca spirit, dacă ai reușit să îți rezolvi toată karma, să nu mai produci karmă ulterior, să ascensionezi sau să rămâi ca om și să trăiești exclusiv în legea iubirii. Asta înseamnă să nu mai produci nicio suferință nimănui și să nu mai faci nicio datorie karmică, prin urmare, să nu mai afectezi nicio ființă cu ceea ce faci tu, să fii într-un stadiu de iubire pură și dăruire pură. Cam așa văd și nemai fiind karmă, lucrurile ți se leagă foarte ușor. Ești într-un flow în care totul pe plan financiar, relațional, de orice alt tip, e aproape că se materializează instantaneu. Mergând până în punctul în care a mers Iisus Hristos, care putea să materializeze pești și pâine și așa mai departe. Deci putea să materializeze pe loc anumite lucruri. Pentru că noi avem foarte multe obstacole în viață, în ceea ce ne propunem, în lumina legilor karmei. Deci dacă, să spunem, noi ne propunem să mergem de la București la Suceava, dau un exemplu, și ar trebui, în teorie, să fie un drum lin și să ajungi în 5-6 ore. Dar se întâmplă diverse situații. Persoana cu care ești poate îi se face rău în mașină sau foame, te oprești, faci o pană, poate faci chiar un accident, te deturnează cineva cu un telefon din drum sau îți dai seama că ai uitat ceva acasă și în loc să faci 6 ore, faci, nu știu, 15, 20, 30 de ore. Asta înseamnă legea karmei. În legea dharmei, totul curge fără niciun fel de blocaj, fără niciun fel de opreliște, pentru că nu mai există karmă și nu mai există în karmă, pur și simplu lucrurile curg în modul cel mai perfect în care ele pot curge pentru tine într-o situație. Cam asta este ceea ce pot la ora asta să explic. Eu însumi acum sondez mai mult partea de dharma pentru a lucra împreună cu voi. Este o zonă necunoscută pentru că foarte puține ființe pe pământ au reușit să trăiască în legea dharmei. Și sigur că și noi ne propunem să ne apropiem cât mai mult de această chestiune sau măcar să avem momente cât mai mari din viață în care lucrurile să curgă așa fluent și să nu mai avem obstacole, deci să rezolvăm cât mai mult din legea karmei și să plecăm cu o situație cât mai bună din această viață. În primul rând ne bucurăm de ea, trăind în iubire și nemai având diverse blocaje, suferințe și mai departe, ai o altă experiență în această viață. Pe de altă parte, pleci în viața următoare cu o situație foarte bună, cu acea tablă de șah, cu acea partidă de șah,
cu piesele tale într-o situație foarte bună, ești pe punctul să dai șahmat acolo. Mind-blowing, mai fascinant din nou. Revenind la răspunsul pe care mi l-ai dat, de ce este de obicei greu să scăpăm de această karmă și de aceste datorii, cum le-ai denumit? Ai spus că de obicei este greu. De ce este de obicei greu și ce putem face noi ca să facilităm? Este ca și cu pierderea în greutate, Andrei. Nu ne îngrășăm peste noapte de cele mai multe ori. Să spunem că luăm în greutate timp de 20 de ani sau de 10 ani sau de 5 ani. După care, la un moment dat, constatăm că avem o situație pe care nu o mai suportăm cu felul în care arătăm și spunem vreau să slăbesc. Și vreau să slăbesc în 5 zile, o săptămână, 2 săptămâni. Păi da, dar tu ai muncit 20 de ani ca să aduci corpul în situația de acum și tu vrei în 2 săptămâni să rezolvi ce ai rezolvat în 20 de ani, nu prea merge, e destul de dificil. Mai ales într-o situație de viață normală, în care trăiesc cei mai mulți dintre oameni. Pe pământ, oamenii trăiesc într-o scară a conștiinței prezentată de un celebru cercetător, între 0 și 1000 este scala, David Hawkins este numele persoanei, și el spune că majoritatea oamenilor de pe pământ trăiesc sub 200, care înseamnă de fapt o stare de conștiință a fricii, a egoismului, a agresivității și așa mai departe. Puțini sunt peste ăștia 200, pe la 500 este iubirea, dacă nu mă înșel, mă rog, sunt niște elemente superioare. Ori, dacă oamenii trăiesc într-o zonă de frică, agresivitate, egoism și așa mai departe, este foarte greu să iasă de acolo, pentru că pentru a rezolva lucruri în legea karmei trebuie cumva să o faci dintr-un punct superior acesteia. Nu poți să o faci de la nivelul ăla de 200. Este diferența în care la 200 îți dă cineva o palmă și îi dai și tu un pumn ca să fii mai tare. La 500 îți dă cineva o palmă și îi întorci eventual obrazul celălalt sau pur și simplu îl ierți și mergi mai departe. Deci sunt diferite niveluri de a privi lucrurile. Atunci când se povestește că Iisus Hristos a fost arestat în grădina Ghețimanii, Petru a scos sabia și a tăiat o ureche unui soldat. Și Iisus i-a spus, bagă sabia la loc în tacă, cine scoate sabia de sabie va pieri. Apropo de legile karmei și de faptul că tot provocăm circular karma. Iisus era într-un nivel de conștiință care înțelegea că răspunzând cu rău la rău, doar perpetuezi răul și nu vei ieși din legile karmei. Sigur că la nivel uman e greu. Dacă îți provoacă cineva o suferință, o neplăcere, îți face un rău, să-i răspunzi cu bine, să-l ierți, să-i trimiți iubire. Însă, în plan spiritual, este singura cale. Sigur că la nivel uman, fizic, nu înseamnă neapărat că dacă ne dă cineva o palmă să întoarcem obligatoriu și obrazul celălalt, dar ceea ce înseamnă, ceea ce ar putea însemna este ca în sufletul nostru să nu urâm acel om, să nu îl pismuim, să nu-i dorim rău, ci să încercăm să-l iertăm și să-i dorim binele și să ne vedem de viața noastră. În felul acesta este destul de probabil să putem să ne dezlegăm de acel om, să închidem o situație karmică și acel om și acea situație să nu mai apară niciodată în viața noastră. Sigur că la nivel uman poate fi greu să facem acest lucru, însă pare să fie calea care să ducă la o rezolvare și puțini oameni sunt capabili de așa ceva, de aceea este greu să ieși din legile karmei. Wow, din nou, foarte, foarte frumos. Deci, practic, totul este un bumerang și de la gând la acțiune, totul se va întoarce la un moment dat împotriva noastră. În bine sau în rău. În bine sau în rău.
Am înțeles. Pentru că în legile Dharmei, pentru că m-ai întrebat de Dharma, ajungi să faci numai bine și creezi un cerc virtuos în care ți se întoarce binele cu și mai mare măsură. Nu unul vicios. Exact. Doamne ajută! Știu că ne-am propus să facem această emisiune de 40 de minute, doar ce am trecut limita de 40 de minute, aș mai avea 3 întrebări. Una este legată... Să le auzim. Da, îți mulțumesc că îmi acorzi oportunitatea să ți le pun. Prima este, de ce este foarte important, din punctul tău de vedere, să ne iertăm pe noi înșine și pe ceilalți, pentru a putea trăi mai plenar, cum spui tu? Am început discuția noastră sau în prima parte cu a vorbi despre liber arbitru și cât de important este să ne respectăm nouă înșine liberul arbitru. Cumva similar este și partea asta de iertare. Faptul că noi nu ne iertăm nouă înșine diverse aspecte, alegeri de viață și așa mai departe, ne face să trăim într-un conflict permanent cu noi înșine, într-o stare de vinovăție, iar starea de vinovăție scalează aproape cel mai jos. Rușina, vinovăția pe acea scală a conștiinței lui Hawkins scalează cel mai jos. Deci, dacă nu ne iertăm, rămânem într-o stare de conștiință, de vibrație foarte coborâtă. Și fiind acolo, prin reciprocitate, prin rezonanță, prin legea rezonanței, atragem în continuare în viața noastră situații, oameni care să ne mențină în continuare starea de vinovăție, starea de vibrație coborâtă. Deci dacă vrem să ieșim de acolo, dacă vrem să fim într-o stare de bine cu noi înșine, este cumva necesar să parcurgem acest proces de vindecare a noastră la nivel interior, însemnând să ne iertăm pentru lucrurile pe care considerăm că le-am greșit în viață. În ceea ce privește iertarea altora, o persoană pe care nu ai iertat-o menține în continuare un control asupra vieții tale. Ocupă un spațiu mental și emoțional din tine și îți influențează alegerile și viața. În virtutea faptului că n-ai iertat-o, că te gândești în continuare la acea situație, acea persoană, la ce ți-a făcut și ei alegeri de viață funcție de acest lucru sau îți influențează alegerile de viață. În momentul în care ai iertat persoana respectivă, pur și simplu te-ai dezlegat de acea persoană, ești liber de acea persoană, ea nu mai ocupă un spațiu mental emoțional și nu-ți mai influențează alegerile. Nu mai alegi în funcție de ceea ce ți-a făcut sau ți-a zis cu tărică. Devii un om mult mai liber. Deci să ne iertăm pe noi înșine și pe ceilalți este primul pas către... Este un pas foarte important, da. Ar putea să fie primul pas. Ai putea să spui Foarte așa. frumos. Să sperăm că toți o să ne iertăm pe noi și pe ceilalți ca să ascensionăm cât mai repede. O să trec la a doua întrebare. Am văzut că recent l-a invitat pe domnul Alexandru Pârgaru și am văzut de asemenea că vizualizările au fost wow, probabil este unul din clipurile cu cele mai multe vizualizări și totuși nu m-am oprit în asta, am văzut un pic comentariile și practic este o întrebare într-o întrebare. Religia spune că noi dacă ne abatem de la așa zisul drum al religiei și cum spunea distinsul Călin Georgescu că religia dezbină și spiritualitatea unește, până la urmă religia a fost deformată de-a lungul timpului de fel și fel de organizații, să zicem așa, și oameni. Cum putem să venim noi cu răspuns pentru cei care zic că învățăturile, spre exemplu, cu care vii tu și care sunt New Age, să zicem, nu sunt împotriva legilor divine și din contră au rolul de a ajuta și de a face bine. Deci până la urmă oamenii aruncă cu pietre în noi. Te rog, continuă. Andrei, Iisus Hristos a fost răstignit pentru că învățăturile lui au fost considerate la vremea lui împotriva bisericii și religiei. Asta cred că spune tot prin sine însuși acest fapt. Și probabil că dacă Iisus Hristos ar veni astăzi întrupat
și ar vorbi, propria lui biserică probabil că l-ar răstigni a doua oară. Nu trebuie să considerăm că este semnul egal între credință, care este ceva care izvorăște din spiritul nostru, din sufletul nostru, și religie sau biserică. Acestea sunt niște forme instituționalizate de către societate, care doresc să își mențină și anumite privilegii, o anumită putere în societate și un anumit control asupra oamenilor pentru a susține aceste privilegii și poziții în societate. Sigur că au și intenții bune și un anumit rol benefic în viața oamenilor, nu neagă nimeni. Însă, trebuie să înțelegem că acest cadru organizat are și niște interese proprii, să spun așa, care țin de menținerea unui statut social și în societate. Eu nu sunt o persoană împotriva religiei, a oricărei religii, nu sunt o persoană împotriva bisericii, dimpotrivă, am tot respectul atunci când am ocazia, merg în biserică, mai ales în locuri mai speciale, prefer mănăstiri mai retrase, peșteri rupestre și mai departe. E o opțiune personală de a găsi un spațiu mai intim, să spunem, în aceste locuri. Însă, nu iau mot-a-mot ceea ce spune o anumită religie sau o anumită biserică și mai ales că multe dintre ele au și învățături care nu sunt foarte aliniate unele cu altele, ceea ce arată că fiecare dintre ele deține o anumită parte de adevăr. Am înțeles. Deci, practic, sugerez ca noi să preluăm fiecare punct de vedere al unei religii, să spunem, al unui om și să alegem ce este bine pentru noi, pentru că, cum ai spus și tu, fiecare, în primul rând, este unicat și binele și răul sunt relative pentru fiecare. Da. Asta am înțeles din ce ai spus tu, corectează-mă dacă greșesc. Este ok. Am înțeles. O să continui cu a treia mea întrebare și ultima. Probabil aș avea nevoie de un maraton de record mondial, cum ai făcut-o acum câteva zile. Felicitări pentru el, știam că o să reușești. Mulțumesc, Andrei. Pentru că ești o persoană cu prea multă informație și, cum am zis, probabil aș avea nevoie de foarte multe ore să vorbim toate. În fine, o să trec la a treia întrebare, care pentru mine a fost revelatoare, să zicem așa. Poți, te rog frumos, să ne explici diferența dintre plăcere și fericire, pentru că mie mi se pare că toată lumea le confundă și sunt două lucruri total diferite. Am înțeles mai târziu. Andrei, nu știu dacă am un răspuns definitiv la această întrebare. E o întrebare destul de complexă și filozofică și ține și de experiență de viață, însă majoritatea oamenilor trăiesc în ideea de plăcere și durere. Oamenii evită durerea și caută plăcerea. Uneori fac acest lucru împotriva propriei lor ființe. Adică abuzează de propriul trup folosind fel de substanțe, de exces de tutun, de alcool, de mâncare nesănătoasă, dar plăcută. Deci cumva merg cu căutarea plăcerii până acolo încât dezvoltă anumite comportamente autodestructive cu privire la propriul corp în căutarea plăcerii. S-au făcut, de exemplu, anumite studii pe șoareci, că li s-au implantat anumiți electrozi, anumiți stimuli pe creier, pe un centru al plăcerii și dacă șoricelul apăsa pe o pedală, se activa acel centru producându-le plăcere și studiul a revelat că șoricelul apăsa pe pedala aia până murea. Adică nu pleca de acolo să mănânce, să urmeze alte necesități fiziologice care l-ar fi menționat în viață, pur și simplu apăsa pe pedala aia până deceda. Lucrul ăsta, într-o foarte mare măsură, se întâmplă și cu oamenii care acționează instinctiv sau conduși exclusiv de plăcere. Plăcerea nu este ceva rău, doar că este
un nivel, o realitate, nu putem să ne lăsăm conduși exclusiv de plăcere, pentru că altfel, iată, putem să dezvoltăm diverse comportamente autodestructive. Fericirea este o stare mult mai rafinată, care nu ține neapărat de plăcere. Pot să fie oameni care să trăiască foarte fericiți, nu neapărat stând în stări neplăcute, dar în niște stări neutre, raportat la ceea ce înțelegem strict prin plăcere. Deci pot fi oameni care să țină, de exemplu, posturi foarte aspre și în același timp să fie niște oameni foarte fericiți, ca să dau un exemplu. Fericirea ține mai degrabă de niște împliniri superioare ale nevoilor umane, referitoare la cine ești cu adevărat, referitor la niște scopuri care îți depășesc, știu și eu, viața foarte concretă. Sigur că pot fi oameni pe care să-i facă foarte fericiți că și-au cumpărat o vilă sau o mașină, dar este mult mai aproape de ideea de plăcere, de ideea de ego. Fericirea are și ea straturi, poate să fie o stare de fericire și că ai luat un examen sau că ți-ai cumpărat o mașină nouă sau că ți-ai cumpărat o casă. Poate fi o formă de fericire. Însă există și fericire, să spun, inferioare de tipul acesta, există și fericiri superioare care țin de intelect, de o anumită carte pe care o citești, de anumite revelații pe care le ai, poate de o trăire spirituală, religioasă, de șansa de a face bine altor oameni și care să-ți dea o stare de fericire. Deci, lucruri care să te facă să te simți bine în pielea ta, într-un sens superior. Cam aici văd eu așa niște diferențe. Plăcerea nu este neapărat ceva rău, este ceva bun, doar că nu trebuie să facem din ea un idol, să spunem. Sau, corectează-mă dacă greșesc, să nu mergem în căutarea fericirii pe calea plăcerii? Să nu le confundăm, în Sau să orice nu le caz. confundăm. Corect, corect. Foarte frumos zis. Ce să mai? Mi-ai răspuns și la ultima întrebare. Vreau să-ți mulțumesc încă o dată din suflet. Mă simt onorat să port această conversație cu tine și cu voia bunului Dumnezeu să sperăm că poate o să ne mai întâlnim și să mai putem avea, da, să mai putem avea conversații frumoase despre subiecte importante, nu trivialități, cum s-ar spune. Bine, Andrei, îți